Salut! Bine ați venit la un nou episod. Mă bucur să vă văd aici pe acest canal. Astăzi o să discutăm despre economisire și economisirea mai ales mă refer acum și mă adresez tinerilor între 20 și 30 de ani, pentru că acolo ne interesează foarte tare viitorul, cei care vin din spate și mai ales că aici este perioada în care, să spunem așa, ne facem cel mai puține griji. În principiu, tinerii nu prea se gândesc la viitorul lor și apoi după 40 de ani încep să regrete că nu s-au gândit la treaba asta când erau mai tineri. Așa că am vrut în mod special să fac acest clip adresat lor. Bineînțeles că se poate aplica, o să vedeți din informații, și pentru peste 40 de ani, peste 30 de ani, nu e nicio problemă, dar perioada cea mai propice pe care eu o consider să începem să economisim este între 20 și 30 de ani și o să vedeți imediat de ce. Ok, așa cum am spus, avem această perioadă de economisire care eu o recomand între 20 și 30 de ani și mă refer mai ales tinerilor care au terminat o facultate, pentru că practic au o calificare, au un potențial uriaș în fața lor, chiar dacă nu-și dau seama, dar așa este și cei care sunt mai trecuți de o vârstă știu ce spun. Și sper să înțeleagă și tinerii sau cât mai mulți tineri acest lucru, că au un potențial uriaș în fața lor, mai ales când sunt tineri și trebuie să profite de treaba asta maxim. Am aici un calculator, o să-l vedeți și voi. Era să scap telefonul. Vreau să facem niște calcule, să vedeți cam câți bani se pot economisi până în 30 de ani, în condițiile în care ai terminat o facultate, deci ai o calificare, stai cu părinții, nu te-ai instruat încă, nu e cazul să te însorte la 20 de ani și să faci copii la 22. Eu mai încet poți să faci până în 30 de ani liniștit câți copii vrei tu, dar hai să discutăm mai întâi despre siguranța viitorului tău și a viitoarei tale familii. Vreau să facem câteva calcule. Mă refer să spunem că te-ai angajat pentru că ai terminat o facultate, automat recomandarea mea ar fi să-ți cauți un job înainte de a face bani prin diverse soluții, una care poți să le faci oricum în paralel cu jobul. Ia-ți un job pentru că trebuie să știi ce înseamnă o muncă, trebuie să știi ce înseamnă un sistem de lucru, trebuie să știi cum funcționează regulile muncii, să știi ce înseamnă un program și așa o să ai oricum pe viitor un mediu de comparație între ce înseamnă să muncești la patron, să spunem așa, și ce înseamnă să ai propriul tău business. Trebuie să cunoști aceste diferențe, o să te ajute foarte mult pentru a te dezvolta pe viitor. Să spunem că ți-ai luat un job. Fiind o muncă calificată, pentru că am spus că vorbim despre tinerii mai ales care termină facultatea acum, cel puțin la noi în România, cam toată lumea face o facultate, procentul este destul de mic la cei care nu au facultate, studii superioare. Să spunem că salariul de încadrare o să fie undeva între minim 5-600 de euro pe lună. 5-600 de euro pe lună în condițiile în care tu stai cu părinții, în condițiile în care părinții îți asigură nivelul minim, să spunem, de trai, adică mâncarea, spălat, călcat, întreținere, cheltuieli. Astea s-ar putea în multe cazuri să nu se ceară niciun ban pentru toate aceste beneficii. Deci cazare, mâncare este asigurată, hainele tale sunt curate, o să trebuiască doar niște bani de ieșit cu prietenii la un suc, la o bere, în oraș, la un film, mici distracții și probabil mici cumpărături, haine și așa mai departe. Bineînțeles, dacă înveți să te limitezi un pic și să nu exagerezi cu cheltuielile, să arunci cu banii pe haine foarte scumpe și practic care nu-ți trebuie, crede-mă. Se poate și fără haine scumpe să ai o viață frumoasă. Ok. Bineînțeles că recomand să începi să pui deoparte. Chiar începând cu primul salariu, pentru că devine un obicei și dacă este un obicei de la bun început, o să vezi că ți este mult mai ușor după aceea decât să te înveți să cheltui foarte mult din salariu, să rămâi cu aproape nimic și după aceea să începi să economisești. De ce? Pentru că îți creezi un stil de viață cu care o să te obișnuiești foarte repede pentru că o să fie foarte plăcut să arunci cu banii în stânga și în dreapta, iar apoi să începi să te limitezi o să fie destul de greu. Probabil că unii dintre voi știți lucrurile astea, le-ați trăit și știți ce vorbesc. Ok, să spunem că din acești 600 de euro, eu ți-aș recomanda să pui minim 400 de euro deoparte în fiecare lună, ținând cont de condițiile în care trăiești. Ești cu părinții, cheltuieli minime,
crede mai bine să ai o viață cumpătată, să spun așa, atunci când ești tânăr și să ai o viață liniștită atunci când ești mai bătrân și mai sigură financiar. Ok, să spunem că punem $400 pe lună deoparte, ori 12 luni înseamnă 4.800 de euro pe an. Am vorbit de vârsta între 20 și 30 de ani. Să spunem că ai terminat, te-ai angajat undeva la 22 de ani, deci după ce termini studiile superioare, o să pun o perioadă de 8 ani. Deci până la 30 de ani, înmulțim cu 8 ani și avem, iată, 38.400 de euro puși deoparte. Bani cu care poți să-i folosești, să ai un start în viață, chiar dacă nu te-a pus să faci nu știu ce investiții financiare, nu te-a pus să faci nu știu ce afaceri, tot este bine că ai un buget cu care poți să alegi ce să faci. Vrei să-ți faci o familie, o să ai bani să-ți cumperi un apartament, o casă sau ce vreți voi. Vrei să stai în continuare cu părinții sau cu chirie și vrei să dezvolți o afacere cu viitoarea iubită, soție, o să ai un buget din care poți să faci lucrurile astea. Nu o să mai depinzi de nimeni, nu o să depinzi de părinți, nu o să stai să le ceri bani sau să te împrumuți de la bănci, ceea ce nu-ți recomand. Credem, am avut credite, nu e o afacere, se plătește aproape dublu la finalul creditului asta dacă nu dai banii în avans, nu rambursezi creditul mai repede. Așa că îți recomand să-ți faci acest buget care se adune în timp și cu care poți să alegi singur mai departe, fără să depinzi de părinți, de bancă sau de alte persoane, ce să faci în viitor. Asta e cel mai bun sfat pe care consider că îl poate primi un tânăr, să își creeze o siguranță financiară de tânăr și atunci deciziile lui viitoare ca viitor adult, familist, eu știu, om de carieră, neapărat vrea să-și facă o familie, vrea să-și facă o carieră mai întâi, pașii lui nu vor mai depinde de ziua de mâine. Deci nu va mai avea acea disperare, să spunem, să-și asigure traiul zilei de mâine. Când o să te duci, de exemplu, să te angajezi în altă parte, o să vrei să schimbi jobul, nu o să mai accepti orice condiții, pentru că chiar dacă o să stai 3-6 luni acasă, știi că ai un buget din care poți să-ți asiguri cheltuielile lunare, chiar dacă o să te muți cu chirie, de exemplu, vrei să pleci de la părinți, o să ai un buget din care să lucrezi și atunci o să ai o siguranță mai mare, o să ai timp să te gândești când e o decizie, nu o să mai ai decizii rapide, pripite și proaste, bineînțeles, greșite, pentru că tu o să ai o bază. O să ai o siguranță că nu trebuie să te arunci cu capul înainte în tot felul de lucruri care poate nu sunt cele mai bune alegeri. Despre asta am vrut să discutăm în acest episod. Încerc să le fac din ce în ce mai scurte. Am avut 2 episoade foarte lungi de vreo 20-25 de minute și acolo erau lucruri importante și în fiecare episod le fac cu drag și mi se pare important fiecare aspect pe care îl discut în toate episoadele. Le-am lăsat așa lungi, știu că sunt lungi acelea 2, dar consider că era necesar și acea discuție. Ok, gândiți-vă chiar dacă sunteți și mai în vârstă, 30, peste 30-40 de ani, chiar și acolo puteți să faceți economii, să vă creați un buget de siguranță cu care puteți să lucrați mai târziu. Știu că toți căutăm soluții să găsim o mică afacere sau un mic business, nu contează unde, online, offline, din care să scoatem niște bani foarte repede. Sunt soluții, dar nu toată lumea poate să le facă, nu oricine poate să facă orice, așa că aceasta este o metodă prin care puteți să vă asigurați aproape 100% sigur un buget cu care mai târziu să începeți să luați decizii și mai bune. Vă mulțumesc, abonați-vă și ne vedem în curând. O zi bună și baftă!